Știi unde se pierde cea mai multă căldură dintr-o locuință? Prin acoperiș. De aceea, o izolație realizată corect face diferența dintre o casă eficientă și una cu pierderi mari de energie. La Thermopol folosim spumă poliuretanică aplicată prin pulverizare. Aceasta formează un strat continuu, fără rosturi și fără îmbinări, reducând punțile termice și infiltrațiile de aer. Pentru acoperișuri și mansarde folosim, în funcție de proiect, spumă cu celulă deschisă sau celulă închisă, fiecare fiind aleasă pentru performanța pe care o oferă, în funcție de necesitățile construcției. Aplicarea este rapidă, iar spuma aderă perfect pe lemn, beton, zidărie sau tablă, umplând inclusiv zonele greu accesibile unde alte materiale sunt dificil de montat. Rezultatul este o locuință mai confortabilă, cu temperaturi mai stabile în orice anotimp și un consum redus de energie pentru încălzire și răcire. La Thermopol folosim echipamente profesionale, materiale certificate și experiența acumulată în sute de proiecte realizate în toată țara. Dacă îți dorești o izolație eficientă, durabilă și executată la cele mai înalte standarde, alege echipa Thermopol.